episodul 3 din cu patinele. Acum să facem șmecherii pe role. Eu sunt prima, deci, deci prima șmecherie, dați-vă, prima șmecheria mea este, am învățat-o acum 3 luni, să zic, cam așa. Sau aș putea să mai fac, cum o face Soiluna. Nu mai știu să sar, dar nu chiar așa, pentru că odată am sărit cum așa. Și pot să fac chestia asta de mult timp. Am amețit. Ok, deci să scrieți în comentarii ce aș vrea să mai fac ca șmecherii și ce aș vrea să mai facem cu episoadele, pentru că mie nu prea mai vine acum nicio idee. Al doilea, a doua, pardon. Hai să vedem pe Alexandra. Și eu știu acea schemă pe care a făcut-o Ana. Nu trebuie să ne copiezi. Fă în felul tău dacă o faci. Sau pot să sar cât de cât. Da, mai sar. Nu știu să sar foarte bine. Și mai am încă o schemă, dar să văd dacă pot să o fac. Asta e. Bine, pa! Și mai știu eu, scuzați-mă că n-am putut să... După aia, am uitat. Bine, după ce vine ea o să mai fac eu. Așa, acum vreau să vă arăt schemele mele. Mamă, ce șmecherie! Și acum o să vă arăt o șmecherie într-un picior. Ce filmează că mă cheamă? Ține că mă cheamă. Ok, acum o să vă mai arăt o șmecherie. Să mai am una! Ok. Ce să sar peste o groapă. Ok, uite-ți acolo, groapă, dă mie să filmez. Eu filmez puțin mai... Mai sar o dată, că n-am pus pe groapă. Deci, Nu a sărit foarte bine, dar a fost mai bine decât am sărit eu. da, ea a căzut rău de tot. Așa, și acum să vă arăt cum, știu, am două feluri cum să opresc. Ia uite, deci filmează, așa, ia uite. Deci. Da, vine un câine acum, dar să speriat. Sau așa. Ok, deci ăsta a fost episodul 3. De-abia aștept să-l vedeți. Și cam atâta. Da, sunt Alexandra, Alexandra, e frică de cățeaua aia, de câine, pardon. Dar cred că era cățeaua. În fine, pa!